care-i faza cu cartea asta? Bună ziua, sunt Robert Bălan. Ascultați Care-i faza cu cartea asta, un podcast despre cele mai vizibile cărți ale anului 2020. Mă rog, vizibile nu este cuvântul cel mai bun, pentru că în anul 2020, anul pandemiei, aceste cărți nu au putut beneficia nici măcar de promovarea clasică, adică lansări, lecturi, întâlniri cu cititorii, festivaluri. Vă spuneam în primul episod că în decembrie am făcut un fel de top, am cerut mai multor oameni să-mi recomande cărți apărute în anul 2020, cărți ale unor autori români, și un titlu a apărut pe aproape toate listele. E vorba de Cât de aproape sunt ploile reci, al lui Bogdan Coșa, publicat la editura 3. Cu Bogdan Coșa vorbim astăzi despre romanul său și mai ales despre ce înseamnă să fii confirmat în peisajul cultural autohton. Să zic că îți mulțumesc foarte mult pentru invitație, că te-ai gândit la mine. Toate lucrurile astea sunt super importante la început, când practic, ok, te cam știe lumea, dar tot e așa o undă de neîncredere. Stai să vedem, stai să dovedească mai întâi cu adevărat, știi? Și apoi, când dovedești la 50 de ani, când mai ai chef sau nu mai ai chef să faci chestiile alea, știi? Și cam aici se vede o linie între cele două grupuri, grupul de artiști în devenire, care sunt așa cumva foarte bucuroși să fie băgați în seamă, să fie parte din ceva. Și după aia vine grupul ăla al artiștilor care deja s-au săturat până au ajuns să fie băgați în seamă cu adevărat și au găsit ei alte domenii și alte activități. Deci, ți se pare că faci parte din grupul de artiști în devenire? Păi, întotdeauna, până la 50 de ani, ești artist în devenire. Ești tânăr artist, ești speranță. Aha, și de la 50 de ani deja ești mai mult sau clasic, mai puțin, nu ne mai interesează, nu? Vine biologia și zice, băi, nu mai ești tânăr artist, chiar dacă ei îți spun asta, probabil nu mai ești. Da, da, uite că apropo de zici tu că tânăr artist care așteaptă consacrarea, care nu știi dacă e sau nu e băgat în seamă, na, interviul ăsta se datorează faptului că m-am apucat pe mine atunci să întreb mai mulți oameni care li se par cărțile din anul 2020 și numele tău era, nu știu dacă la toată lumea, dar la aproape toată lumea. Asta mie nu mai mi se pare a fi un artist în devenire. Ok. Până acum a fost valabil. Poate se schimbă ceva de la cartea asta, nu știu. Eu încă n-am primit ecourile astea așa de ferme. Au fost câteva păreri pe Facebook, oamenii mi-au scris, am citit cartea, mi-a plăcut, e mișto, e altceva, dar 10-15 oameni, 20 de oameni, nu e neapărat o confirmare, mai ales că sunt oameni cu care obișnuiam să mai vorbesc pe net, deci de bine, de rău, era clar că mi-au citit cartea. Care ar fi o confirmare așa? Cum ar fi să fii sigur că... E adevărat că nu prea ai cum să o găsești. Spun ceva banal dacă o găsești doar în interiorul tău, până nu te convingi pe tine, până nu confirmi în fața ta. Nu te mulțumească nici că ai confirmat în fața 10 prieteni, a 20, a 30 de oameni pe care știi pe Facebook, 100 de cititori pe Goodreads sau mai știu eu unde. Nu există, într-adevăr, altă confirmare. Pentru că instituțional, să fim serioși, cine vine și confirmă că ești un artist? Editura, în cazul de fapt că ești scriitor, da? Editura care îți publică manuscrisul. În rest, ce, Consiliul Local sau Ministerul Culturii sau cine? Uniunea Scriitorilor. Cum ar veni confirmarea asta? Nu știu, să fie o groază de cronici pozitive? Bine, nu știu cât mai contează cronicile alea. Care ar fi sistemul prin care un scriitor s-ar simți confirmat? Păi cred că e foarte greu să răspund la întrebare și asta ar vorbi mai mult despre problemele pe care le are sistemul nostru decât despre mine și cazul meu
Pentru că ar trebui să-mi fie foarte ușor să spun, păi, ai confirmat când? A, B, C, D, eventual încă două, trei chestii opționale. Așa că în lipsa acestor stâlpi din exterior, da, pe care probabil că niște instituții ar fi trebuit să-i asigure, trebuie să mă întorc la banalitatea că această confirmare vine din interior. Da? Fiecare o simte, e suficient de scriitor sau de artist sau nu. Toți suntem între prieteni, scriitorii cu scriitorii și artiștii vizuali cu artiștii vizuali și muzicienii între ei și tot așa, și se mai intersectează domeniile pe aici, pe acolo, așa, pe la colțuri. Așa că e clar că prietenii tăi te vor valida sau te vor ajuta, te vor încuraja. Sunt puțini oameni din alte domenii care vin să consume, să zicem, să privească, să urmărească ce ai avut tu de zis. Așa că e clar că nu prea ai de unde să îți extragi această confirmare. Nu poți fi niciodată sigur. Și într-un fel ăsta e și un lucru bun, de fapt, că te ține așa mai sportiv și mai indie. Dacă stăm să ne gândim acum din exterior, care ar fi stâlpii ăștia de confirmare? Adică, nu știu, știu un că... premiu, nu știu, și premii acum, câte mai sunt? Sunt 5 premii. Asta e, sunt vreo 5 premii mari și late. Da, nici premiile nu sunt concludente, deși de multe ori eu mai trag o carte cumva la suprafață. Și în afară de asta, de bani, clar, nu putem vorbi, da? Bani de pe urma cărții. Prin urmare, ea e valabilă cumva, nu știu, chit că comercial, chit că... Da, da, da. Despre asta nu prea putem vorbi în peisajul. Păi da, din păcate ar fi mai degrabă valabil contraexemplu. Dacă ai făcut mulți bani cu cartea respectivă sau, să zicem, bani, astfel încât să poți vorbi despre bani, nu 800 de lei sau 1300 de lei, nu știu, că ai epuizat tirajul, s-ar putea să fie cazul să spui întrebarea cât de bună e cartea, pentru că în afară de, nu știu, probabil 2-3 autori serioși, da, care vând pe bune și câștigă niște sume rezonabile din cărțile lor și nici nu scriu, nu știu, bălării. Și în afară de oamenii ăștia foarte, foarte puțini, cine vinde cu adevărat, de obicei, are cărți foarte, foarte modeste sau nici măcar nu au pretenții că ar fi literatură. Cum vine treaba asta? Că tocmai alea care sunt considerate slabe, alea vând cel mai bine. Păi, probabil are legătură cu nivelul de interes al populației, al cetățeanului de rând, ceea ce privește lectura, arta, cultura, da, nivelul culturii generale, ca gluma aia, că fiecare țară are președintele pe care îl merită. Păi, probabil cam așa e și la noi. Fiecare bestseller vorbește, de fapt, despre media culturii generale, a interesului, al sumei de bani pe care un cetățean, un om absolut onorabil și onest și ok, o cheltuie, nu, lunar, anual, pentru partea asta mai soft, artă, cultură, ce știu eu. Uite, dacă tot am ajuns la bani, cred că pentru unii este absolut rizibil că, băi, tu stai acolo, cât ai zis? Ai zis că ai stat 6 ani, ai scris romanul ăsta. Da. Și nu trebuie să-mi spui suma, dar bănuiesc că e ceva de care cei mai mulți oameni ar râde. Și atunci ce te mână în luptă? Da, știi că majoritatea zic că, băi, măcar ok, scriu o carte, stai 6 ani, dar na, măcar după 6 ani câștigi și bani, nu numai faptul că apare în ziare culturale. Și... Da. De fapt și asta cu ziarele și tot capitalul simbolic pe care ai zice că îl aduni ca scriitor, se duce de fapt în aceeași direcție, adică după ce ai stat 6 ani și ai scris o carte sau 5 sau contează, un an e suficient, după aia mai pierzi puse cap la cap și 2-3 săptămâni dând interviuri, vorbind
Ai la zis pierzi, radio nu sau cred că peste pierzi. tot. Pierzi? Tot, știi, ideea e că tot degeaba o faci. Nu am văzut pe nimeni să vină să spună, uite domnule, hai să facem un interviu și îți dau 100 de lei. Și de multe ori e mișto, te prinde ideea că, uite mă, cineva a stat acolo, a fost atent și a buchisit ce am pus eu dinainte. Dar tot așa, majoritatea interviurilor se fac la noi pentru că suntem prieteni cu scriitorul sau cu intervievatorul pe partea cealaltă. Sau, nu știu, poate că sunt și persoane care, evident, le fac de drag și cu generozitate absolut ieșită din comun. Bine, și... aici ajungem iarăși la bani, pentru că 90% din cazuri în momentul ăsta nici intervievatorul nu este plătit și o face păi... un fel de dragul artei și atunci măcar să o facă... Exact. Păi asta e cel mai interesant, nu? Că nu primești bani nici ca intervievator, nici ca cititor al cărții, da? Pentru că cronica e plătită foarte, foarte prost. Normal că nu mai scrie nimeni cronică. De ce ai face când îți vine factura la gaz 5 milioane și tu primești 100 de lei pe cronică la care trebuie să lucrezi o săptămână, nu? Să citești cartea de două ori, să fii sigur că ce spui e valabil și peste un an de zile, nu doar în momentul ăla, că nu e o pulsiune de moment și așa mai departe. Dacă atunci când scrii cartea nu primești nimic pentru asta sau drepturile de autor sunt foarte mici, pentru că nu se vinde, nu pentru că n-ar vrea editura să te plătească. Sunt convins că editura ar fi bucuroasă să vândă 100.000 de bucăți și să-ți dea și ție ceva. Și atunci, într-adevăr, întrebarea ta e foarte interesantă. De ce o mai facem? Nu știu, poate că într-un fel și pentru că e degeaba. E unul din puținele lucruri cu care îți permiți să sfidezi timpul scurt pe care l-ai de trăit. Da? Nu se știe dacă apucăm să edităm interviul ăsta și să ne mai auzim și la sfârșit, după ce îl postezi. Așa că e gratuit, o facem pentru că așa sfidezi ce poate fi sfidat și totuși într-un mod atent, cumva, care nu implică și un hubris sau ceva de genul. Poate că dacă ar fi vorba de niște bani puțini, așa, nu știu, ceva care să te țină la limită, ar fi chiar mai rău decât să știi că, domnule, nu ți iese, nu spui speranțele în cartea pe care o publici că o să faci bani cu ea, că nici nu se discută. Ce ar fi mai rău? Nu știu, am impresia că ar putea fi mai rău în ideea în care ți-ar da așa o oarecare speranță, știi, și te-ar ține în cârlig până la sfârșitul vieții, să zicem, că lasă, domnule, că fac acolo și încet, încet adun și îmi iese și mie de un loc de veci din literatură. Știi, mă gândesc la chestia asta ca la săracii oameni care lucrează pe salariu minim pe economie și, practic, nu se ajung de la o lună la alta. Cumva, decât să fii tratat în felul ăsta în literatură, mai bine o faci gratis și nu ții cont de nimic și nu te bate nimeni la cap. Pe de altă parte, dacă intrăm în sistemul clasic occidental cu agenți, eu nu știu dacă jumate din oamenii care acum public ar putea rezista într-un astfel de sistem. Da, și e adevărat, nu știu exact, e mai bine sau mai rău, pentru că poate că scrii 5, 6, 7 cărți la început ca să ajungi la a 8-a care e bună și în felul ăsta jumătate sau un sfert din oamenii care publică acum n-ar mai ajunge niciodată la cartea aia bună și la nivelul la care ar putea ajunge. Dar, pe de altă parte, ai și posibilitatea ca cei care sunt ok sau buni, foarte buni, să se poată concentra și mai mult asupra meseriei lor, că până la urmă e și, bine, meserie, și o meserie, cred că nu? Poate să o numească doar câțiva și de obicei cei care trăiesc din scris sau meserii adiacente, gen, nu știu, ba jurnaliști, ba traducători, ba...
Dar uite, ce vreau să zic, m-am gândit mai departe la întrebarea ta precedentă. Să știi că cred că mi-ar plăcea să văd un fel de versiune test. Anul ăsta tratăm literatura ca și când ar fi importantă, da? Nu știu, noi, toată societatea, instituții și oameni. Aș vrea să văd ce cărți ar apărea, care ar fi nivelul, dacă s-ar schimba ceva. Și după aia, la fel, muzica și filmul și teatru și toate artele să aibă așa o perioadă, un trial, știi? Să vedem ce s-ar întâmpla. Ar fi curios. Da, până la urmă cred că revenim la problema că, de fapt, chestia asta, literatura în general, nu prea pare importantă. Știi, chiar dacă sunt toate aceste probleme care pot părea minore și obositoare și ai, domnule, iară cu n-aveți bani, n-aveți condiții, n-aveți, statul nu vă ajută, nu vă dă, ce mai vreți. Pe lângă toate astea, e interesant de văzut că în fiecare an, nu știu, la fiecare târg, acum n-au mai fost târgurile de carte, există o grămadă de cărți apărute, scrise de autori români și o parte destul de bună din ele sunt bune și câteva sunt absolut grozave. Știi, stai așa și te întrebi, uite, domnule, că practic chestia asta merge de la sine, fie că o susții, fie că nu. Da, probabil ar merge mult mai bine dacă ar fi susținută. Deci e ușor paradoxal. Cred că mai rău, mai greu decât să fii scriitor, da, și să zici, eu mi-asum, domnule, decizia că eu scriu cărțile și dacă se vând, se vând, dacă nu se vând, nu se vând și nu o să câștig niciun ban, nu e nicio problemă. E mai rău dacă lucrezi în domeniu, dacă ești editor, dacă ești redactor de carte, ce știu eu, poate chiar patron de editură. Cred că e mai greu pentru ei, pentru că ei trebuie să facă cumva să vândă și să vândă, ca în orice afacere, trebuie să vândă tot mai mult, să vândă mai mult decât anul trecut, ca să-și motiveze salariul și să-și crească familiile și așa mai departe. Așa că, într-un fel, pentru mine, oamenii ăștia chiar sunt niște mici eroi. Chiar dacă e atât de greu, ei stau acolo și se luptă pentru 10 cititori în plus în fiecare lună. Și nu se vede neapărat, eu n-aș zice că se vede la orizont o mare creștere, că afacerea asta o să fie foarte profitabilă. În curând oamenii o să înceapă să citească mai mult și mai mult și mai mult. Nu pare deloc cazul. Noi că scriem de drag, cum ziceam, și că am vrea să fim mai bine plătiți, mai bine citiți, mai recunoscuți sau, nu știu, fiecare ce își dorește, e un lucru, dar oamenii din edituri, toată stima cumva. A treia zi, când se pregătea, Aurelia o întrebă dacă are bani de autobuz. O clipă, Dumitrița nu înțelesese întrebarea la care autobuz se referea, la autocarul internațional sau la rata care avea să o ia de la pod. Bătrâna îi fripse câțiva cârnați de casă și făcu o mămăligă. Era masa pe care o pregătea întotdeauna când avea oaspeți. Cârnați cu mămăligă când veneau, cârnați cu mămăligă când plecau. Punea o lingură de untură într-o tigaie folosită 50 de ani la fript cârnați, o așeza pe sobă, încingea focul sub ea, scotea din congelator ce găsea și îi dădea drumul să sfârâie. În copilăria ei de fruct al războiului, friptura asta era o mâncare de soi. Și așa rămăsese toată viața. Era felul ei de a-l primi pe cel care venea, de a-i ura noroc celui care pleca. Uite, ia banii ăștia și pune-i bine, zise Dumitrița. Să nu știe nimeni de ei. Ține-i pentru tine, pentru urgențe. Poate se întâmplă ceva vreodată. Aurelia îi luă și se uită la cele 5 bancnote de 100 de euro. Nu mai văzuse niciodată valută. Și ce să fac cu ele? Le întinse ea cu ambele palme, ca și când ar fi ținut un pui de rață, spre Dumitrița. Te duci frumos la cec și ți le schimbă când îți trebuie. Îți dă bani românești pe ele, mulți. Aurelia făcu ochii mari, înghițind noua informație. Aceeași figură o făcuse când la 17 ani aflase că e însărcinată. În jurul capului avea un filet. Vecina cu care vorbise desfiletase capacul, îi băgase acea căpățână de varză înăuntru, apoi se lăsase cu toată greutatea pe vârful capului și îl înfiletase la loc.
Dumitrița intră în dormitor, unde Mădălina mânca cereale în fața televizorului. Se uita la desene animate. Nuțu, în camera din spate, completa, stând într-un cot, un rebus pentru copii. Dana îi lăsase lângă pat teancul cu reviste pe care îi le luase de-a lungul anilor Mădălinei, până se desființase chioșcul de ziare din centrul comunei, la scurt timp după ce trăseseră cablu TV. Aurelia se încălță, voia să o conducă la pod. Dumitrița protestă. Era ger și, în plus, nici n-avea bagaj. Nu acceptase să ia nimic la ea, nu voia să care nimic. Se împut toate până marți. Îi iarnă, ridica Aurelia vocea. Dumitrița recunoscu tonul aspru, iuțimea replicii. Erau și ale ei. Nu voia să se mai întoarcă niciodată. Hai să vorbim un pic și despre carte. Din câte știu eu, celelalte romane ale tale aveau o sămânță autobiografică. Sau așa nu? Ăsta are? Are, în ideea în care m-am folosit de un decor, de o geografie cunoscută, cea a satului în care mergeam când eram copil, în care am și locuit pentru perioade mai lungi sau mai scurte, tot așa când eram copil. Din punctul ăsta de vedere, aș putea zice că are, la fel. Câteva personaje sunt inspirate din lucrurile pe care le-am văzut acolo. Până la urmă, are ceva autobiografic. Foarte greu să eviți chestia asta, să nu fie nici cum autobiografic. Cumva e o lume întreagă super deprimantă, dacă vrei, dar până la urmă... L-ai citit? Da. Hai, mă bucur. Uite, vezi, la asta se reduce viața autorului. Te bucur că auzi că l-a mai citit cineva. Wow, da, încă unul. De asta te întrebam de autobiografie, că până la urmă lumea e atât de deprimantă, așa ți s-a părut ție atunci când erai mic? Într-un fel, da, dar știi cumva cu psuișuri și coborâșuri, adică este deprimantă și în același timp este normală. Bine, e foarte normală pentru România de acum. Exact, exact. Și atunci să spui că e deprimantă, de la un punct încolo, depresia devine normalitate. Ce vreau să zic e că cumva e așa o lume în care totul pare atât de sordid și parcă nu există speranță. Și din păcate, cumva în satul românesc de acum, mi se pare că nu prea există speranță. Exact, asta vreau să spun și eu acum, că nu e cine știe ce filozofie. Du-te la țară și vezi cam cum se întâmplă lucrurile. Da, firește, oamenii nu sunt deprimați de dimineață până seara, nu au o față lungă și acră, pentru că mai există o crâșmă, mai există o biserică, fiecare își linge rănile pe unde poate. Mai există telefon, acum se mai pot suna oamenii dintr-un sat în altul, din străinătate. Dar care sunt speranțele? Nu știu. Să fim serioși acum, să ai, nu știu, 40, 50, 60 de ani, să fii la țară sau chiar și mai tânăr. Dar hai să zicem, dacă ești mai tânăr, poți să te gândești că mai fac un curs, mai fac o școală, mă duc în oraș, îmi găsesc de lucru, ceea ce se și întâmplă. La fel, dacă te duci la țară, vezi foarte clar că majoritatea oamenilor sunt oameni în vârstă, care împing de o bicicletă, trag un cărucior după ei. Și nu există neapărat speranță. Dar ce e interesant, și cred că ai observat foarte mișto, nu m-am gândit neapărat așa până acum, dar da, eu am dat o notă sordidă, deprimantă poveștii, pentru că mie, care aveam cumva speranță, da? Îmi doream să nu trăiesc acolo, să nu mă înghită și pe mine neputința aia. Eu o vedeam așa, o puteam judeca, în timp ce dacă, probabil dacă aș fi rămas acolo, dacă aș fi unul din locuitorii ei, nu m-aș gândi la ea ca fiind sordidă, deprimantă. Ar fi grea, ar fi aspră, ar fi lipsită poate de multe, de, nu știu, confort emoțional, de perspective, de o inimă ușoară, de larghețe, de foarte multe lucruri, dar nu aș vedea-o ca fiind un fund de sac. Asta e viața, nu? Exact. Sper că am redat și chestia asta, că personajele nu,
nu disperă, de fapt, ci se resemnează cumva cu situația. Pentru că asta e foarte important, că întotdeauna se poate și mai rău. Și mai rău. Pe mine mă interesa să arăt un pic imaginea satului și, nu știu, dinamicile dintr-o familie oarecare, am zis eu. Chiar, nu știu, în ultimul timp s-a mai scris despre lumea satului, eu nu știu. Au mai apărut cărți. Cred că cea mai recentă pe care am citit-o este a lui Iulian Bocai, Ciudata și înduioșătoarea viața lui Riță Barsacu, a apărut la Polirom, a câștigat concursul de debut acum 2 sau 3 ani la Polirom, cred că acum 2 ani. Au mai apărut și înainte de asta, dar îți dai seama că nu se scrie mai degrabă despre sat decât despre oraș, pentru că noi cei care scriem trăim mai degrabă la oraș și avem problemele omului care trăiește la oraș. Și mai puțin... Ce te-a făcut să scrii despre sat acum? Păi mi-am dat seama că experiența mea de la oraș, să zicem, nu e cu nimic mai bogată sau mai interesantă decât experiența celorlalți colegi scriitori care deja scriu foarte bine despre oraș. Pe de o parte, pe de altă parte, am simțit, astea sunt așa niște post-raționalizări, dar de fapt am simțit că vreau să mă întorc la lumea pe care am văzut-o în copilărie și pe care am cunoscut-o și care m-a făcut să-mi pun întrebări, tot felul de întrebări, știi? Pentru că pe mine mă aduceau părinții la țară și trebuia să stau acolo până veneam și mă luau înapoi sau până mă duceau la țară la bunicii ceilalți. Gen 3 luni. Și mă tot, 3 luni, 6 luni, 11 luni și tot așa. 2 luni stăteam acasă cu ei, după aia mă duceau în altă parte. Pentru că erau anii 90, sunt născut în 89, era un dezastru efectiv. Condițiile erau foarte grele, nu îi vinuiesc. Și eu trebuia să mă adaptez. Ajungeam într-un loc nou cu altfel de interacțiuni și alte dinamici decât cunoscusem până atunci. Apoi eram dus în altă parte și probabil a trebuit să fiu foarte atent de mic la felul în care vorbesc cu oamenii. De ce omul respectiv reacționează așa? Care sunt obiceiurile în zona respectivă? Îmi gândesc că acolo m-am format și mi-am rodat așa ochiul și gândirea. De asta am vrut să revin la lumea pe care probabil că ajuns să o înțeleg foarte bine și m-am gândit că, uite, e interesant. Aici aș putea, într-adevăr, să spun o poveste, să spun ceva relevant. Mi-a plăcut cum ți-ai făcut reclamă la carte. E într-un interviu recent. A zis așa, merită 30 de lei. O spun fără fală, ca un producător de miere pe care îl întâlnești la marginea drumului. Deci merită 30 de lei. Eu așa cred că merită 30 de lei și tot fără fală și tot ca un producător de miere pe care îl întâlnești la marginea drumului, zic că dacă dai 30 de lei și nu-ți place și vii și îmi spui de ce nu e bună, eu îți dau banii înapoi. Discutăm și îmi trimis cartea prin poștă sau, nu știu, facem cumva și eu îți dau aia 30 de lei înapoi, știi? Am încredere în produsul meu. E făcut de mine, domnule. Foarte mișto. Mai ales că, Robert, mai ales că sunt puțin cititori și, practic, nu sărăcești dacă trebuie să rambursezi, nu știu, 50, 100, 200 de cărți. Faci cumva rost de banii ăia și îi dai înapoi. Dar nu cred că e cazul. Da, firește, poate să nu fie povestea suficient de catchy, poate să nu-ți placă la sfârșit, dar nu cred că e cazul. Să spui, domnule, nu mi-a plăcut atât de mult încât nu merita banii. Ce faci cu 30 de lei? De câte ori nu îi cheltui aiurea? Mai ales că n-aș zice asta oricui, nu aș striga la marginea drumului. Cum spuneam, lumea noastră e mică, oamenii care cumpără cărți sunt puțini, ajuns să-i știi în timp pe 30%, 50% din ei, așa că când am spus asta, cumva aveam în vedere și chestia asta, că știu, adică ție îți pot spune, du-te și cumpără-o, că e 30 de lei și dacă nu-ți place, îți dau eu banii înapoi. Cam asta a fost pentru azi.
Vă mai spun doar că la mijlocul acestui interviu l-ați ascultat pe Virgila Ioanei citind un fragment din romanul Cât de aproape sunt ploile reci. Sunt Robert Balan și ne auzim în curând. Proiect cultural realizat cu sprijinul Ministerului Culturii în cadrul manifestărilor dedicate Zilei Culturii Naționale.